Să vorbim astăzi despre Doina și Aldea Teodorovici. Să vorbim astăzi despre Grigore Vieru sau despre cine ați dorit dumneavoastră să vorbim. Sau poate despre Sfinții Închisorilor, care au fost condamnați zilele trecute, după ani și zeci de ani de temniță grea și de reeducare la Pitești, la Aiud, la Balta Brăile, la Tăia de Stuf, la Aiud, la Râpa Robilor, cum se cheamă, Calvarul Aiudului, Aiud, județul Alba. Acolo s-au ridicat un monument, un memorial. Despre ce să vorbim astăzi? Că în Sfânta Rusie, în vremea lui Dimitrie Cantemir, principe Moldavie, venea Petru cel Mare și se ospăta cu boierii moldavi, că se făceau alianțe împotriva rușilor, împotriva otomanilor, și că oștile lui Constantin Brâncoveanu, pe care îl comemorăm astăzi, pentru că de ziua lui de naștere a fost decapitat, în urmă cu 300 de ani, 301 ani. Să vorbim astăzi despre oștile trădătorilor dinspre Mamă Cantacuzini, care treceau la Stălninești pe Prut și se aliau cu oștile lui Dimitrie Cantemir și cu ale țarului Petru cel Mare și erau înfrânți, toți trei sau toate trei, și se refugia Dimitrie Cantemir într-o gubernie în Sfânta Rusie, unde murea în 1723. Să vorbim despre Brâncoveanu, care a avut întotdeauna ca model pe Alexandru cel Bun, pe Basarab I. Să vorbim despre Brâncoveanu, care l-a avut ca model pe Neagoe Basarab, prințul păcii, cel care în 26 de ani de domnie n-a făcut război cu nimeni decât războaie de apărare, defensive, și care a scris o carte teribilă, extraordinară, exact, vă mulțumesc că mi-ați amintit, Învățăturile lui Neagoe Basarab către fiul său Teodosie, care nu este doar un manual de artă și de strategie militară, ci este un manual isihast care a inspirat imperatorii din vremea aceea să-l compileze, să-l plagieze, că tot se poartă astăzi plagiatul, orice de ce natură ar fi el. Ce să vă mai spunem astăzi? Că au venit străini în țara noastră, din Iviria, Georgiei, aduși de Brâncoveanu, și că au făcut cea mai frumoasă, cea mai pură, cea mai literară, dacă mi este permis să spun, limbă românească, Antim Ivireanu din Georgia. Că am avut pe Sfântul Paisie Velicicovski, care ne-a luminat viețile, Sfetagora, Mănăstirea Dragomirna, Neamțu și Secu și celelalte mănăstiri, că ucenicii lui până astăzi au ctitorit, că am avut din toate timpurile și din toate locurile o relație, din toate timpurile, până într-un moment al istoriei, când a fost răpită o parte de țară, relații nu bune, foarte bune, nu de diplomație, ci mai degrabă frățești, cu knejii și cu țarii ruși, la care igemonii, stareții de mănăstiri, se duceau și îi primea și rămâneau în palatele lor de la Sankt Petersburg și erau ajutați și erau întărite ctitoriile, pentru că aveau sentimentul Rusia, și pe bună dreptate, că și ea, ca de altfel și țările române după căderea Constantinopolului, ei sunt continuatorii Imperiului Bizantin, dovadă stând și vulturul de pe steagul Sfintei Rusii astăzi, bicefal, ca și însemnele cantacuzine în țările române, ce ne-a urnit și ce ne-a despărțit. Ne-au dezbinat străinii, dar au respectat întotdeauna toposul și etosul românesc. Ne dezbină astăzi străinii pentru că nu mai avem oameni de conștiință și de demnitate, cu frică de Dumnezeu și cu dragoste față de poporul din care au zămislit. O să oferim celor doi arhiepiscopi de la Cernăuți, din Bucovina de Nord, atât înaltului Meletie cât și înaltului Irineu, cămeșile pe care le purtați dumneavoastră în dulcea Bucovină, că acolo tot Bucovina este, că e numită de Nord, că e numită într-un fel sau altul.
În contextul acesta al Europei Unite, unde vorbim de medici fără frontiere, de țări fără granițe, dintr-un spațiu sau altul, Schengen sau cum s-or mai numi ele, de foste soviete care formau URSS-ul de altă dată, că vorbim de fosta Uniune Iugoslavă a lui Tito, în care trăiau în pace, că vorbim astăzi de Federația Rusă, care este puternică și care nu permite islamului să practice șaria în țară, așa a spus președintele, să practice islamul și șaria acolo în țările lor unde sunt. Când am fost noi împotriva vreunui neam, împotriva vreunei etnii, împotriva vreunei religii, când în cărțile noastre de slujbă vechi de la Putna îmi arătau călugării aseară că ne rugăm Dumnezeului lui Avram, lui Isaac și lui Iacob, al seminției lor celor drepte. Când cărțile noastre de slujbă sunt pline de trimiteri la iudaism și nu-l incriminează niciodată. Când am fost noi împotriva lipovenilor care au fugit în vremea lui Nicon, s-au stabilit la gurile Dunării, la mila 23, noi suntem la mila Domnului. Când am fost noi împotriva turcilor sau tătarilor, că au avut, domnitorii noștri plăteau tribut către înalta suprima poartă ca niciodată, dar niciodată, să nu se ridice o moschee în țară. Dar relațiile erau atât de bune, încât domnitorii noștri, când mergeau la înalta poartă, nu erau îngenunchiați și tărâți, cum vedem în filmele de audiență făcute de turci astăzi. Se duceau cu demnitate, plăteau tribut atunci când își recunoșteau înfrângerea, spunând, pentru păcatele mele am fost înfrânt. Dar niciodată nu ne-am vândut țara. Este o mare povară să duci neamul pe umerii tăi, cum spunea Părintele Iustin Pârvu, și crucea înainte. Pe unii îi lasă genunchi. Pricepeți? A lăsat și pe unul și pe altul, s-au operat. Bine ar fi să nu ne lase mintea, să nu ne lase mintea cugetul nostru românesc. Nu se poate construi în țara voievozilor, a igemonilor, moschee pentru un popor atât de tolerant, atât de iubitor, atât de filodox pentru străini, atât de, în limba greacă, filoxenia înseamnă găzduirea, iubirea de străini. Au moschee în Parcul Carol, au moschee la Constanța, cea mai frumoasă, în care mergem, avem un consiliu consultativ al cultelor, în care, prin rotație, cultele recunoscute au președinția. Nu se poate să se scoată legi noaptea împotriva propriului popor. Nu se poate să se condamne intelectualitatea românească, care au pătimit atât de mult, încât Petre Țuțea spunea, nu pot să povestesc atrocitățile care s-au petrecut în temnițele și în închisorile românești, când vreau să-i reeduce la Pitești, când au murit și au îngropat în gropi comune, ca în vremea în care bolșevismul se instala în Sfânta Rusie, cum a pățit Sfânta Elisabeta Feodorovna, căsătorită cu prințul Serghei. Nu putem să repetăm istoria pentru niște epigoni de care scrie Eminescu astăzi. Până la urma urmei, la scara istoriei, ce rămâne după noi? Copiii ăștia care s-au călugărit, șefi de promoție intelectuali, updatați cu tehnologia la zi, care n-au vrut ca Putna să fie pictată decât de oameni din partea locului. Astăzi vrednicii de pomenire Gavril și Mihail Moroșanu. Ce rămâne după noi astăzi? Sau după cei care vor veni după noi? Avem prieteni de religie islamică. Ne întâlnim cu ei și întreagă fie spus. Și Ștefan cel Mare spunea, iată ce ecumenicitate, ilo tempore, mai degrabă turbanul decât altceva. Trebuie să pricepem vremurile pe care le trăim. Eu nu pot să accept, ca nepot de veteran de război. Bunicul meu a luptat la Cotul Donului și a văzut români murind acolo. Și mi-a povestit și am crescut pe genunchiul lui, nu pot să accept că eu sunt nepot de bandit.
caralii, torționarii înșiși vedeau la un moment dat că totuși sfinții închisorilor sunt oameni educați, sunt oameni buni, sunt oameni manierați și la un moment dat nu-i mai băteau. Citiți temnițele suferinței. Cine condamnă astăzi gulagurile, deportările, ori de ce fel, în îndepărtata Siberie, unde copiii se jucau cu craniile părinților morți, care n-aveau timp să putrezească? Sau cei deportați în Bărăgan, pe Vlașca sau Teleorman, delotul arnăuților, care se ascundea în munții Făgărașului, de copiii care au rămas fără părinți și a căror minte a fost schimbată, încât lucrurile acestea, vedeți dumneavoastră, iubiți credincioși și credincioase, se repetă în istorie, ciclic, roata vieții roată. În Balcanii, care sunt, se spune, un butoi de pulbere, în Kosovo, în Serbia, cu care eram înrudiți cu Sfântul Nicodim de la Tismana, după mamă, o chema Ana, Titoria de la Cozia, unde-și doarme somnul de veci Mircea cel bătrân și mama sa, unde Neagoe Basarab titorea soția lui, doamna Stanca, soția, mama, mamele sfinte îmbrăcau portul monahal. Voivozii înșiși, igemonii, domnitorii, când venea perioada postului mare, îl aducea pe arhiereu la curtea domnească și toți se îmbrăcau în haine cernite a idoma monahilor, așa spune reputatul academician Tudor Teoteoi. Țineau pravila, rânduielile, postul, rugăciunea și Dumnezeu a apărat țara. Așa se întâmpla atunci. Astăzi, cei care se joacă cu destinele acestei țări pitorești, dulcea și frumoasa Bucovină, ca și a țării noastre, vor fi condamnați la damnațio memorie dacă ar asculta de neveste, dacă ar asculta de soții, care sunt credincioase. Mi-amintesc odată, după ce am făcut armata militară, ne-a oprit un polițist. De fapt, era milițian. Și atunci călugărul din mănăstire care conducea, i-a zis: măi, omule, ia o cruce și dă-o nevestei că tu nu crezi. Și el a zis: așa este, părinte, eu nu cred, dar îmi fac datoria. Zice: dar soția m-a învățat cele bune, dacă s-ar lua după soții, că nu se poate dacă asculți de soția ta, de partenerul tău de viață, care a născut copii, care e datoare să poarte văl de dragul îngerilor, cum spune Sfântul Apostol Pavel, nu batic sau bazma, nu șalvari. Cât mă bucur astăzi că vă văd îngerași aceștia mici în costum tradițional, cât mă bucur că văd o Românie frumoasă, o Românie pitorească, nu o Românie grotească. Sigur, există și un cult al urâtului. Dacă au existat în vremurile privegiei comuniste, pentru că au luptat ca să nu avem o ideologie comunistă. Pământul țării e sfânt, zicea Vartolomeu Anania, pentru că adăpostește osemintele celor pe care nu vor să-i mai caute istoricii, mari soprea, pentru că nu mai pot. Cine mai vorbește astăzi? Are curaj să vorbească, pentru că s-a dat lege care condamnă. Noi nu vă îndemnăm la dezbinare, noi nu vă îndemnăm la ură, dar vă spunem din istorie ceva. La marele război ruso-turc, dacă nu erau rușii, astăzi nu cădea un imperiu otoman, orașul celor 4 imperii, cum spun ei. Dacă nu aveam un principe străin din familia Hohenzollern, care să vină, să treacă, să fie adus într-un mod pe care îl cunoașteți, ca să nu fie oprit niciunde, nu aveam un rege ca și Carol. Dacă Carol nu ar fi lăsat un nepot pe Ferdinand, pe Nando, soțul reginei Maria, n-am fi avut astăzi un stat, o țară unită la 918 domnitori străini de neam, dar de cuget și de dascăl de simțire românească. V-ați întrebat vreodată, citind cărțile reginei Maria, pentru că e sărbătoarea Sfintei Maria astăzi, cât de greu i-a fost reginei Maria să-l convingă pe Nando să ia decizia corectă și să părăsească dealul Cotrocenilor, mănăstirea, dealul mitropolitului Filaret și să fugă cu guvernul la jumătate al 916 la Iași.
că au venit nemții și au ocupat Cotroceni și le-a lăsat scrisoare frumoasă să aibă grijă de pruncul lor înmormântat acolo. Cât de greu i-a fost lui Nando să ia decizie, să lupte, așa cum am văzut la regii României, rând pe rând, ctitori de neam și de țară. Au respectat credința poporului. Poți să fii străin de neam, dar nu poți să fii străin de neam, de țară. Poți să fii de altă religie, dar nu poți să promovezi o lege făcută noaptea, necitită, nestudiată, nedată la comisii de specialitate, să nu consulți o biserică care se cheamă ca sintagmă Biserică Națională. Sintagma în limba greacă înseamnă Constituție. Constituție. Și dacă suntem Biserică Națională, trebuie să fim consultați, că niciodată Biserica n-a mers împotriva neamului, niciodată împotriva statului și împotriva urmăririi, oricare a fost ea, bună sau rea. Că așa ne învață Scriptura. Trebuie să avem demnitate. Trebuie să mărturisim noștri să răscolesc în mormânt. Și se va întâmpla cum s-a întâmplat la Neamț, când au explodat caldarâmul și aleile și au ieșit sfinții din mormânt. Pentru că Mântuitorul spune, dacă voi veți tăcea, ce spune Mântuitorul? Pietrele vor vorbi. Cum să nu mărturisim astăzi? Cum să nu fim întrebați? Toate religiile lumii trebuie să respectate. Toate cultele trebuie să respectate. Unde este libertatea de exprimare a cultului? Suntem intimidați. Ni se testează permanent vigilența pentru călugări în vârstă care ați făcut armata prin scoaterea religiei din școli. O să vă spun un lucru pe care nu l-am spus niciodată. În 89, când am văzut că colegii noștri de liceu au venit la București să pună umărul la Revoluție sau ce a fost ea în 89, au fost împușcați la aeroport, la autobeni, toți, copii curați. Copii curați care au fost ridicați la oaste, la armată, după 18 ani, dacă nu intrau la facultate. Mereu când mergeam la aeroport și primeam ierarhi, mă uitam la ei pe care nu-i mai pomenește nimeni, decât când vin și luptă pentru cauze străine, în țări străine, și aduc morți cu tricolorul. Zic rău, zic prost și foarte prost, că n-ar trebui spuse lucrurile astea. Dar Biserica Ortodoxă Românească, Biserica Neamului, ar trebui întrebată. Pentru că dacă astăzi stai în Cotroceni, care a fost mănăstire și au stat și regii rând pe rând, și au stat și dictatorii, și s-a dărâmat Biserica Cantacuzinilor și s-a refăcut greu. Ce e un om în fața istoriei când poate să dispară mâine, poimâine? Ne punem speranțe în cei care ne conduc. Nu suntem șovini. Vedeți albumele din Bucovina, scoase de stareț a Mihaela Cosmei. Să vedeți lipoveni, să vedeți evrei, să vedeți turci, să vedeți tătari, să vedeți romi. N-am fost niciodată șovini și nu suntem șovini. Suntem atât de primitori încât străinului îi dai casa ta, masa ta, sufletul tău pe tapet, până în momentul în care se leagă de credința copiilor tăi. O să murim într-o zi. Credeți că sunteți alfa și omega, începutul și sfârșitul? Ștefan cel Mare n-a islamizat țara și a suferit. Cui a spus ofului? La duhovnic. Vlad Țepeș, nepotul lui Mircea cel Bătrân. Occidentalii ni l-au făcut strigoi sau vampir prin cartea lui Bram Stoker. A fost scriitor. Mihai Viteazu, orfan. L-au crescut călugării la Simonos Petra. Domnitorii noștri au murit pentru neam și pentru țară și și-au dat. Trebuie să mărturisim credința. Trebuie să avem atitudine. De ce este folosită biserica? Doar la închinările mari, la procesiunile mari. Acum 11 ani, că era 2004 și era vară și era 2 iulie, zi de prăznuire, era plin de politicieni aici. Plini, care au ajuns rând pe rând, care mai de care. Care mai de care.
Unii s-au dus la Jilava și au uitat că acolo e Fortul 13 și întremeteau cărți cu dedicație numite Exerciții de libertate din închisoare. Alții tot în închisoare îmi scriu cărți ca să iasă mai repede despre etanol și bioetanol și înțelegeți despre ce vorbim noi. Despre țara asta care oricât ar vrea cineva să o fure, să ne mintă, să o vândă, nu pot să o vândă. Nu pot să o vândă. Că toți munții ăștia sunt ai Bucovinei pe care austriecii i-au respectat la 1789. Rușii ne-au respectat. Țarul venea la Dimitrie Cantemir. Întotdeauna am avut relații bune. De ce ne detronează eroii? Pe Mihai Viteazu, pe Eminescu. Ce bucurie mare că au venit de la Cernăuți ca să ne spună că frații în veci vor fi frați. Că un cântec istoric ne aduce aminte. Ce mare bucurie să vezi că nu ne dezbină străinii. Cine ar iubi străinii, sau hai să parafrazăm, cine ar îndrăgi străinii, nu știu ce să mai întâmple, că nu mai țin minte toate versurile, dar țin minte povestea. Ei, iubiți credincioși, multe v-aș mai spune astăzi. Dar să creșteți copiii în credință, pentru că noi am mers până la capătul lumii, când ne-a trimis patriarhul nostru să punem preoți în Australia, Noua Zeelandă, la Chicago, acolo unde fata cea mare a Reginei Maria, pe care am memorat-o astăzi vrând nevrând, Regina Inimilor. De ce era Regina Inimilor? Pentru că mergea pe front, pentru că îngrijea bolnavii. Alaltă seară am dormit sau am privegheat într-o casă monahală la Mănăstirea Agapia și acolo erau fotografii cu călugărițele la războiul cel mare pe front. Purtau camilavcă albă și cruce roșie, de ziceai că-s mitropoliți. Erau călugărițele din primul și al doilea război mondial, surorile de caritate. Și cele bătrâne m-au întrebat și mi-au dat pomelnic și au spus: cine știe cât de umilite am fost când am fost dat afară de mănăstire în 1959 prin decret. Cine știe cât au suferit atât greco-catolicii cât și ortodoxii. Spuma intelectualității noastre a fost decimată ca să nu mai avem conștiință națională. Astăzi mai vorbim de o conștiință națională, de conștiințe? În clipa în care biserica este cotată ca fiind țapul ispășitor și toată lumea, ca în perioada biblică, încearcă să-i pună mâna pe cap, să o trimită în pustie cu păcatele lumii. Biserica și neamul, țara și biserica, Domnul și Sinfonia Bizantină. Am aici Acatistul Sfinților Mărturisitori din închisorile comuniste. Sigur că nu e canonic, dar ce cântările Tristei Mănăstirea Putna, mii de cloplo te dau veste, Ștefan Vodă al Moldovei, Ștefan Vodă nu mai este canonică. Când spune și de veți vedea că vine vreun dușman nesăbuit, să strigați atunci la mine și ieși și din mormânt. Sunt canonice? Nu, sunt izvorâte din Evlavia, din cultul poporului care canonizează el întâi. Auziți ce spun ei aici? Într-o pară, scris de mărturisitori, de călugări intelectuali care stau prin peșteri și prin crăpăturile pământului și prin crevase și despre ei zice Sfântul Apostol Pavel, ei, cei de care lumea nu era vrednică, mărturisitorii cei adevărați ai lui Hristos, cu vitejie au stat împotriva vrăjmășiilor satanei. Și nici prigoana, nici temnița, nici chinurile, nici lanțurile nu i-au spăimântat, ci cu putere de credință neamul românesc au păzit. Ați ascultat-o vreodată pe Elisabeta Rizea? Da, pe Lucia Longin Hosu cu Memorialul Durerii. Am fost botezat în Mănăstirea Paisie, cea mai cumplită închisoare de femei, în care erau bătute călugărițele, atât greco-catolice, repet, cât și ortodoxe. Acolo s-a turnat binecuvântată să fie închisoare. Eu când am văzut drama din 89 am plecat la mănăstire și m-am călugărit. Copiii ăștia când au văzut ce înseamnă Evlavia dumneavoastră, toți șefii de promoție urcând pe dealul de unde Ștefan a tras cu arcul și a ales loc de pomenire să zidească mănăstire sfântă, s-au călugărit și ei. Dar copiii dumneavoastră ce cale vor alege? Cu istorie alternative. Eu am auzit în școală, că am făcut o școală tehnică, n-am făcut seminar, se vede, despre curent alternativ, despre alte lucruri alternative.
dar să găsești o istorie alternativă sau altfel de istorie. Haideți să vorbim despre istoria sinceră a acestui popor, care nu datorează nimănui nimic. În vremea în care vedeam la Milano, în cea mai mare bibliotecă a lumii, ambroziană, desene manuscrise care nu sunt tipărite până astăzi, pentru că doctori eclezie din Biserica Soră Romano-Catolică, de unde îl felicita Papa Sixtus, de unde am văzut ieri în pelerinaj călugărițe la Cacica, călugărițe care și cler consacrat romano sau greco-catolic cinstește astăzi Assumptio, înălțarea cu trupul la Maicii Domnului la cer. Am văzut acolo, alături de manuscrisele lui Leonardo da Vinci, care nu s-au tipărit până astăzi, am văzut spirite mătății, între care se număra și Dimitrie Cantemir. Aceasta a fost țara noastră, aceasta este țara noastră și eu sunt mândru că sunt român și nu voi accepta niciodată ca cei care au mărturisit, Mircea Vulcănescu, călugării de la Darvari, unde am intrat tânăr, la 24 de ani, pus de Patriarhul Teoctist, care au fost omorâți într-o noapte când le-au dat foc la cărți și la icoane, în 1959, decretul 410, și de inimă rea au murit. Cei care au supraviețuit i-am mormântat la Cernica, să mergeți să le aprindeți o lumânare. Mă întreabă călugărițele în vârstă, de ce am fost date afară din mănăstire? Cu ce am greșit noi? Că pe orfanii de război îi luam și îi creșteam. Că pe copiii refugiați fără părinți din perioada adică sau huntei germane i-am primit noi în țară. Cu ce am greșit noi în fața lumii și în fața istoriei, doar că am fost nedemni și că am fost prea răbdători. Istoria se schimbă. Știți ce înseamnă un nume înaintea istoriei? Sau e o chestie de perspectivă. Eu mă uit aici și văd icoana Sfinților Mărturisitori, dumneavoastră vă uitați pe partea asta alaltă, privim același lucru și vedeți memorialul de la groapa robilor. De multe ori privim aceleași lucruri și înțelegem lucruri diferite. Să aveți conștiință că asta au vrut voievozii de la noi. Și să mărturisim pe Brâncoveanu, ca și altul, n-a fost alt om, avea corespondență cu feldmareșalul lui Petru cel Mare. Și zice Ileana Toma, când s-a apucat Petru cel Mare să podească o mlaștină, adică Sankt Petersburgul de astăzi, un imperiu, icoane făcătoare de minuni. Avem Kievul, nu avem o problemă cu frații de acolo, indiferent de jurisdicție, niciodată, pentru că lavra peșterilor e numai una, unde este Sfânta Teodora de la Sihla sau Sfânta Teodora din Carpați. Și câți alți români n-or fi acolo între miile de sfinți, pe care regimul comunist ateu la vremea aceea îi discredita. Am văzut la Sankt Petersburg un muzeu al dictaturii comuniste. Când vom face și noi un muzeu să arătăm cât am suferit? Cei care sunteți mai în vârstă, intelectual și-ați citit, ați văzut călăuza ateistului? Câte blasfemii și câte nenorociri, eu pentru că sunt tânăr, le știu de la bunicul și de la tata și de la profesorii intelectuali din vremea aceea, de dinainte de 89, care ne învățau carte bună, care ne învățau să ne iubim neamul și țara. Mă opresc aici. Vă rog de iertare, să fiți binecuvântați. Noi am adus daruri speciale pentru cei doi arhiepiscopi și mitropoliți cămeși, cum purtați dumneavoastră, așa ca să-și aducă aminte că sunt frații noștri și să ne pomenească și îi pomenim. Ce bucurie că au venit de la Prut, de dincolo de Prut, că au venit din Basarabia și că vin mereu. Că este Vlădica Longin, care este eroul nostru și care crește 400 de suflete la Bânceni, acolo. Să ne iubim neamul și țara, pentru rugăciunile Maicii Domnului și ale Sfântului Ștefan, binecredinciosul voievod.